Bună tuturor, bine ați venit pe canalul nostru, Familie S4S. Astăzi eu voi merge la magazin. În această carantină. Eu am luat telefonul mamei ca să filmez pentru că la ea are mai mult spațiu. Iar telefonul meu rămâne lui Sebastian în casă pentru ca să mă poată suna. Că el mi-a dat o listă ce se cumpăr și dacă nu găsesc ce e pe lista aia, gen să-l sun. Și nu cred că îl voi suna pentru că dacă filmez nu pot să-l sun că se oprește filmarea. Deci nu-l voi suna. Deci mi-am și telefonul meu cu mine și telefonul mamei. Acum, eu îmi voi pune mânușile și voi da cu dezinfectant și îmi voi pune masca. Apropo, eu de desubt, lasă acușul ăsta la răcilor. De desubt am încă niște pantaloni negri care de ăștia mă dezbrac în coridor. Lasă havoportul. De ăștia mă dezbrac în coridor, pentru că noi avem coridorul nostru separat și voi lăsa acolo. Deci, hai să începem. Pentru început, cred că voi pune mânușile. Nu, voi dezinfecta mâinile. Dă să ne iau altul. Și bine v-am găsit la un nou. Îmi voi dezinfecta mâinile. Așa. Pentru că îmi place mai tare asta cu miroase de capușonă decât ăla de mare. Da. Am o rană și mă ustră mâinile, dar ok. Ar fi tot ok. În partea asta nici nu voi studia. Știu, dar acum am uitat și da. Deci, voi deschide. Aici sunt mânușile. Poți să stai, te rog, într-un loc? Așa, ok. Eu prima dată văd așa ceva. Așa ceva. Astea-s mânuși? Da. Astea-s mânuși. What is this? Credeam că am 4 degete. Doamne. Mie va fi mari. Așa-i sunt și lui Ileana Vergă. What? Îmi zic de mine și îmi spune de Ileana Berecului. Mă duc să-mi iau altele mai mici. Și devin. Deci, am fost mi-am adus mânuși și am decis că voi face așa. Îmi voi lua această mânușă și mai voi pune. Și pe deasupra îmi voi pune această mânușă. Wow, ce minte! Știu. Pentru ca să pară degetele mai mari și să-mi vină astea măcar. Doar că nu voi simți nimic chatting, dar ok. Ia uitați-vă. Și poți pui acum partea asta pe deasupra. Care e logica? Nu. Este că voi arate asta. Pentru că, da, în magazin se va auzi și vor fi straniu. Dar îmi voi pune astea de medic. Ok. La medic sunt albastre împreună. Dar sunt, nu, la dentiști sunt albastre. Dacă vor fi puțin mai mici, vor fi perfecte pentru mine. Dar pentru că sunt așa de mari. Dar tu ești micuță. Ia uite. E descărcit? Nu, în afară de astea două. 3. Trei. Am 3 degete. Unite. Și 2. Și două dezunite. Ia. Înțeleg de ce ele așa s-au lipit. Le-ai scos? Da. Poate pentru că noi le turnam apă înăuntru? Ups. Deci noi le turnam apă înăuntru și pe noi le dădeam drumul în baie și sărea tot apa pe noi. Și la urmă rămâneam uz, dar ok. Asta încă era nimic pe ceea ce făceam noi vara, dar acum iar vine vara, ok. Noi vara ieșeam în curtea blocului, că noi avem curte, și ne udam. Stai. Adică luam sticle, am luat o sticlă de 1 litru și 9 e ca așa, litri. de 9 litri și ne duceam și e ca așa. O luam și o răsturnam pe sticlă. Sau cineva o lua sticla și făcea așa la toți. Și acolo am făcut ca o fântână la propriu. Și o fată ne filma. Da. Și am video, dar logic că nu vă arăt. Da. Pentru că noi acolo eram dezbrăcați. Ba nu, eram în haine. Noi haine nu dam. Ce cu tine? Deci a fost cea mai crută baie. Da? Cea Cea mai mai gresă. super baie. Pentru că nici nu ne trebuia să pun. Da, logic că am făcut baie după că afară. Și eram cât de scurt. Era foarte bine. Da. Doar că Poate voi pune video ăla. noi stăteam la umbră
Stai, nu spune. Poate voi pune video-ul ăla, dar trebuie să strângem la acest video 20.000 de like. Aha. 100 de like-uri. Deci pun toate astea la loc și revin. Deci, prieteni, eu sunt în scurtă cu această geantă, cu mânuși și cu mască. Eu mi-am luat telefonul meu cu mine. Sebi, adă-mi chipul care era scos. Deci eu merg la magazin acum. După cum știți. Dar pentru ce mergi? Să iau chestii. Pentru ce? Pentru încă un video pe YouTube. Deci, am zis Sebastian. Era în ușă, dar ți-l da pe meu. Nu uitați să mi-l aduci înapoi. Bine. Eu băg în buzunar. Pa! Deci, prieteni, ce e asta? Du-te tu la magazin. Deci, nu puteam să deschid ușa, mă încalț în papuci. Pa! Hai să te sun. Hei, oprește! De ce? Pa, pa! Deci, prieteni, Sebastian Masna. Eu merg la magazin. Pa, pa! Ok. Alo? Spune-i mamei că eu am plecat deja. Hai, dar nu închide. Că-ți poți sunda. Pa.